Bu, mămică? Hai fă boc, boc, boc. Bu, bu, bu. Ia faci bu. Bu, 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 da, acolo e bu, mămică, bu, acolo, bu. Bu, bu, bu. Zicea, uite, tata, ne-am făcut băițe. Suntem gata de culcare. Noi am făcut băițe. Suntem gata de culcare. Noi am făcut băițe. Suntem gata de culcare. Bu, mamă, bu, bu. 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 Ia arată-l, tăticu, cum te dai tu jos, a? Puiuț, cum te dai tu jos? Da? Hai, spune-l, tata, noapte bună. Bu. Bu. Zi noapte bună, tata. Noi ne culcăm. Da?